Voi înregistra aici un scurt filmuleț în care voi arăta cum cos eu purecelul de la gura cămășii mele de Vrancea. Purecelul îl cos peste 6 fire de pânză, scoțând acul la jumătatea lor, adică după 3 fire. Și repetând la 2 fire, pentru că este firul foarte gros, este lăsat în 6, așa că nu cos la fiecare fir de pânză, ci odată la 2 fire. Spre exemplu, ca să cos purecelul de la gura cămășii, trec acul peste 6 fire și scot după 3 la mijloc. Las firul în dreapta acului, da, și trag de ață. Acum, număr 2 fire la dreapta și introduc acul la mijloc iarăși și mă duc în sus 3 fire. Și în felul acesta s-a format primul purecel. Cobor din nou peste 6 fire, menținând cele 2 dintre fiecare purecel. Scot la 3 fire fix în punctul unde am introdus anterior. Firul vine prin dreapta. Și apoi îl las un pic mai lărguț, nu strâng foarte tare. Și apoi număr 2 fire și mă duc iar în sus 3. Și s-a format al doilea. Iarăși vin peste. Să văd bine. Așa, peste 6. Scot în sus în același punct. Mă duc în dreapta, 2 fire, scot în sus. Uite. În felul acesta, pe spate, pe față, voi avea purecel lângă purecel, odată la 2 fire. Iar pe spate apare așa, da? Jumătăți peste câte 3 fire. La gura cămășii de Vrancea am lăsat 2 fire, pe care, printre care voi veni cu farfeca și voi tăia, voi face despicătură. Și voi continua cu acest purecel până în partea de jos a gurii cămăși. Sper că e de folos.